Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Haideți să vedem. Situația 5 de monede, ce gândiți voi, faetonul, ce simțiți voi, marele preot, la baza manifestărilor voastre, regina de bâte, în exterior, puterea, ce simte cealaltă persoană sau ce simt ceilalți, cavalerul de bâte, ce gândește cealaltă persoană sau ce gândesc ceilalți, moartea. Energia generală pentru voi este 9 de cupe. Dragii mei, în unele cazuri, văd aici că este posibil să aveți o perioadă în care ori sunteți singuri, ori o perioadă în care vreți să vă reveniți, vreți să vă refaceți după o perioadă tensionată. De asemenea, v-aș sfătui aici să fiți puțin atenți pe zona aceasta a banilor, da? De a da bani, de a primi bani. În unele cazuri, chiar văd aici foarte intens faptul că unii dintre voi vă doriți foarte mult ori o relație cu cineva, ori pur și simplu starea voastră de împlinire interioară are un rol foarte, foarte special. 5 de monede dintre voi și ceilalți. Aici, nu știu, poate fi o perioadă în care unii dintre voi nu vă simțiți înțeleși de către ceilalți. De asemenea, văd că ceva se încheie, ceva se transformă, unii auziți de o despărțire, alții este posibil să fiți foarte mult legați în relațiile cu ceilalți, mai ales când vine vorba de o problemă financiară pe care vreți să o rezolvați. Parcă este o relație bolnavă sau o relație în care sunt probleme financiare. Hai să vedem despre ce este vorba cu acest 5 de monede. Bun, are legătură cu un bărbat care are o problemă cu banii sau un bărbat care v-a adus o supărare sau care va aduce o supărare. Dacă sunteți bărbat, atunci este vorba de voi și de această stare emoțională, știu eu, de singurătate, de abandon sau poate chiar probleme financiare care apar la locul de muncă. Unii văd că vă căutați un loc de muncă și din acest punct de vedere relațiile voastre cu ceilalți încep să aibă o altă întorsătură. Wow, dragii mei, aici cred că se vede foarte clar, da, faptul că unii poate treceți printr-o perioadă în care puneți mult mai mult accent în relația pe care o aveți pe iubire, pe sentimente și planul fizic nu prea mai contează. În alte cazuri văd două persoane care se unesc, un bărbat și o femeie, pentru a rezolva o problemă financiară sau pentru a rezolva o problemă de sănătate. Dacă sunteți într-o relație și lucrurile nu funcționează absolut deloc, să știți că cealaltă persoană deja se gândește să schimbe ceva în relația cu voi. Se gândește să vă mutați împreună, se gândește că e mai bine să puneți punct, depinde de situație. Da? O întâlnire, da, o întâlnire și o supărare pentru cineva, mai văd aici, care ține de o relocare sau de acte, hârtii, documente. În mintea voastră, faetonul, unii văd că vă gândiți serios să vă mutați sau să faceți un drum important. Puteți avea legătură cu o persoană care vine în casa voastră sau voi poate vreți să plecați undeva, dar văd și o reușită, văd și o bucurie pe care o simțiți. Puteți face tot felul de drumuri scurte pentru a rezolva niște probleme de suflet și de acolo pot veni tot felul de vești bune în egală măsură. Alții este ca și cum faceți un drum, dar cu un mijloc de transport care costă puțin. Sau vă vine o persoană dintr-un alt oraș, dintr-o altă țară în vizită și are niște probleme de sănătate. Alții voi faceți aceste drumuri pentru a rezolva niște probleme de sănătate. Totuși văd că sunt întâlniri scurte
da? Și sunt discuții foarte benefice pentru voi. În unele cazuri parcă ați dat aici un termen, ați spus gata, până pe data cutare rezolvăm situația. Să știți că pentru unii este vorba de a vă schimba locul de muncă sau este vorba de o schimbare într-o relație, dar este într-un sens pozitiv, pentru că văd aici că se face un angajament serios, o înțelegere foarte serioasă. În inima voastră, Marele Preot. În familie puteți auziți de o nuntă, de o logodnă sau puteți auziți de un cuplu care s-a format, iar în alte cazuri văd că voi vă doriți foarte multă seriozitate. Vedeți că puteți aveți o putere mult mai mare în familie, aici puteți avea o autoritate mult mai mare unii dintre voi, să fiți respectați mai mult sau o persoană pe care voi o respectați mult să aibă un rol important. Văd că aveți casa protejată unii dintre voi. Dragilor, dacă vreți să vă mutați, dacă vreți să vă luați o casă, dacă vreți să schimbați ceva, acum este momentul. Dacă vreți să vă mutați cu cineva, dacă vreți o relație stabilă, poate să apară acea persoană sau în relația în care sunteți, lucrurile se pot rezolva. Wow! Și văd un noroc foarte mare pentru voi din punct de vedere material, care ține de casă, de familie. Dacă sunteți într-o relație, vedeți că poate crește foarte mult ideea aceasta de sexualitate dintre voi și cealaltă persoană. Parcă vreți să vă distrați mai mult împreună, să vă simțiți bine. Și văd că apare acest final. Un final în care în sfârșit scăpați de o persoană sau scăpați dintr-un loc, dintr-o situație mai puțin plăcută. Regina de bâte la baza manifestărilor voastre, și aici discutăm despre foarte multă speranță pe care o aveți unii dintre voi în legătură cu rezolvarea unei situații. În alte cazuri, vedeți că e posibil să aveți de-a face cu o rivală sau cu o situație provocatoare, dar această situație este atât pentru voi cât și pentru cealaltă persoană, da? Sau pentru ceilalți. Hai să vedem mai departe. Dacă aveți o persoană în jurul vostru, fie că este o femeie, fie că este un bărbat, să știți că aici lucrurile se dinamitează. Da? În alte cazuri, cei mai mulți dintre voi văd că sunteți dispuși să fiți cât mai autentici, cât mai sinceri, să spuneți lucrurilor pe nume, să vă simțiți bine, mai ales într-o relație veche în care se poate reaprinde o flacără. Da? Văd niște mesaje pe care le puteți primi și care vă ajută să clarificați o anumită situație. Poate fi ceva ce ține de o negociere, de o vânzare, în alte cazuri. Dar lucrurile se rezolvă. Puteți să primiți o veste din partea unei instituții care s-a format acum nou sau din partea unei persoane mai tinere care lucrează într-o instituție. Însă e vorba de ideea aceasta de a investi în ceva anume. În alte cazuri, poate chiar auziți de o despărțire, nu neapărat voi, repet, prietenă, un prieten, persoana cu care sunteți voi împreună, știu eu, ceva se încheie aici. Și pentru cei singuri, vedeți că poate să apară o persoană nouă, dar care recent a pierdut niște bani. Da? Orice a pierdut locul de muncă, ori a pierdut o casă, o mașină, ceva s-a întâmplat aici. Puterea în exterior care vine cu o provocare. Văd că ceilalți se simt foarte provocați de voi. Oferiți foarte multă încredere oamenilor din jurul vostru, iar dacă sunteți într-o relație, cealaltă persoană se simte foarte puternică alături de voi. E ca și cum scoateți din acea persoană puterea sa interioară. Cineva se simte foarte atras sau cineva vă respectă foarte mult. Și are legătură cu un final aici, cu o transformare foarte mare a unei persoane și ceva ce ține de bani. Cineva vă susține în a rezolva o problemă financiară sau discutăm despre faptul că cineva este dispus sau dispusă să facă orice pentru a vă recupera sau pentru a fi împreună. Văd pe cineva, iarăși, care are niște probleme financiare, v-am spus, ori cu o casă, ori cu locul de muncă, cu ceva anume.
Și văd o surpriză foarte plăcută pe care o aveți și care ține de străinătate sau de internet. Ce simte cealaltă persoană sau ce simt ceilalți? Cavalerul de bâte. Cineva își dorește o aventură cu voi sau cineva se simte foarte atras din punct de vedere erotic față de voi, dacă sunteți într-o relație. Vedeți iarăși că în plan personal aveți o persoană în casă sau în familie, în zona prietenilor, care este foarte dispus sau dispusă să riște pentru a câștiga ceva, pentru a rezolva ceva. Poate să fie vorba de o persoană mai în vârstă, dar care se comportă într-un mod mai adolescentin. Da? Și văd aici pe cineva care încheie un contract, care încheie ceva. O înțelegere pe care a făcut-o acum mult timp, în unele cazuri. Mai văd iarăși că cineva își menține foarte mult această speranță față de voi și vă ajută. Bun, e ca și cum, așa cum v-am spus, unii ori primiți un ajutor pe ceva ce ține de o casă, de o mașină, ceva ce este important pentru voi, sau în alte cazuri chiar posibil să primiți o propunere de a vă muta împreună, de a schimba ceva în relație. Și văd o persoană mai în vârstă care are un rol foarte, foarte important în toată această poveste. Dacă sunteți într-o relație și lucrurile sunt bune, să știți că această persoană pur și simplu e în stare de orice pentru voi, mai ales dacă discutăm de o decizie importantă pe care trebuie să o ia în viața privată. Ceva ce ține de un frate, de o soră, de familie, de prieteni. Acolo această persoană este foarte determinată. Apoi, ce gândește cealaltă persoană sau ce gândesc ceilalți? Arcana majoră, moartea. Și aici discutăm despre un final care se produce pe zona locului de muncă, o transformare a voastră sau, în alte cazuri, chiar discutăm despre cineva care își dorește foarte, foarte mult aici să încheie ceva, să transforme relația cu voi, să vă ajute în cadrul acestei mutări, în cadrul acestei schimbări. O surpriză, să știți, pe care o puteți avea în legătură cu o încheiere care ține de acte, hârtii, documente sau care ține de o instituție. Dar are legătură, ia uitați, și cu un nou început extrem de frumos. Deci cineva aici se gândește să vă propună ceva, că e vorba de planul profesional, că e vorba de planul personal. Această propunere și această intenție a cuiva de a schimba relația cu voi, v-am spus, poate să fie vorba de o relație profesională, nu neapărat personală. Asta se petrece și discutăm despre o surpriză foarte plăcută pe care o puteți avea. Poate este vorba de cineva care, în egală măsură, e ca și cum ar vrea să vă fure, e ca și cum primiți această veste pe neașteptate, dar, pe de altă parte, totuși, văd că voi aveți o protecție specială pe faptul că aveți experiență în domeniul respectiv. Poate este o protecție aparte care iarăși ține de o femeie mai în vârstă. Dar totuși văd că această transformare este benefică pentru voi. Nu știu, ori renunțați la locul de muncă, ori vi se propune altceva, ori găsiți voi o altă sursă de venit. Iar dacă discutăm de o relație, aici văd că cineva vrea să vă facă o surpriză, da? O surpriză care ține chiar de un angajament serios, deci ca lucrurile să devină mult mai stabile, mult mai frumoase între voi. Bun, dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa: zodia Taur, Rac, Capricorn, Fecioară, Scorpion, Pești, Leu, Berbec, Săgetător, Gemeni, Balanță, nu știu dacă am spus,
Cred că și Vărsător. Dar, repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să dați aceste videoclipuri mai departe, să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Iar pentru cei care vreți să-mi susțineți activitatea, vă aștept cu drag să vă alăturați acestui canal. Acolo veți găsi citirile mai devreme, cu o zi, două, și mai mult decât atât veți avea acces și la niște citiri speciale doar pentru membrii canalului. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și vă aștept cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. V-am pupat!